Legea antifumat intrată în vigoare la jumătatea acestei luni a început să afecteze bugetul giurgiuvenilor prinși cu țigara aprinsă în spațiile publice. Polițiștii locali au depistat două persoane care fumau în zona locurilor de joacă pentru copii și le-au sancționat cu avertisment și amendă în valoare de 100 de lei. În perioada 18-24 martie 2016, polițiștii locali au legitimat un număr de 61 de persoane și au aplicat 34 de sancțiuni contravenționale, cuantumul fiind de 6.090 de lei. Acestea au făcut referire în principal la nerespectarea legii numărul 349/2002, modificată și completată de legea 15/2016, mai exact pentru fumatul la locurile de joacă pentru copii, codului rutier în ceea ce privește oprirea voluntară și staționarea în zone interzise, dar și pentru nerespectarea legii 61/91 republicată, privind încălcarea unor norme de conviețuire socială a ordinii și liniștii publice. Odată cu intrarea în vigoare a legii antifumat, polițiștii locali au atribuții să constate și să sancționeze persoanele care fumează în spațiile publice închise, spațiile închise de la locul de muncă, mijloacele de transport în comun, locurile de joacă pentru copii, unități sanitare, de învățământ, destinate protecției și asistenței copilului de stat și private, sancțiunile contravenționale fiind cuprinse între 100 și 500 de lei. Poliția locală are de asemenea competența să controleze persoanele juridice ce comercializează țigările în alte condiții decât cele prevăzute de legislația în vigoare, dar și în incinta unităților în care se fumează, fără a se respecta normele legale, amenzile pornind de la 5.000 de lei și pot ajunge până la 15.000 de lei, cu sancțiunea complementară de închiderea unităților.